Dorim să facem un anunț important pentru consumatorii de apă din municipiul Mediaș. În data de 19, deci în această noapte, la ora 1, se va asista furnizarea apei pe o perioadă de 30 de ore până în dimineața zilei de joi, la ora 7, pentru a putea realiza câteva cuplări importante pe conductele de transport care alimentează, de fapt, întregul oraș. Este vorba de cuplări pe conducte de diametre mari, de 400-700 până la 1000 de milimetri, ceea ce necesită un timp îndelungat pentru realizarea lucrărilor de sudură și de cuplare. Este, de fapt, ultima oprire majoră pe care o vom face în cadrul acestui proiect. Este ultima întrerupere care necesită sistarea apei în tot municipiul. În viitor, chiar dacă vor mai fi întreruperi punctuale pe străzi, vor fi doar pentru realizarea legăturilor instalațiilor de utilizare la noile branșamente. Vom face tot posibilul ca să finalizăm aceste lucrări mai devreme, dar pentru zonele înalte care funcționează pe sisteme de pompare, apa va ajunge mai târziu, având în vedere că, odată cu reluarea furnizării apei, consumul va fi foarte mare și umplerea sistemului, echilibrarea și aerisirea lui, va necesita un timp destul de mare. Pe această cale aș vrea să rog toți utilizatorii să-și facă rezervele de apă necesare și totodată să supravegheze într-un mod mai atent posibilitățile de incendiu și să nu avem surpriza unui incendiu în această perioadă, având în vedere că alimentarea cu apa pompierilor se va putea face doar de la stația de tratare, care este destul de departe de oraș.